Bună ziua, bună seara, dragii mei, și bine v-am regăsit. Dacă ești zodia ascendent sau luna ta în Capricorn, te rog să urmărești acest videoclip până la capăt să vedem ce te așteaptă în luna august. La finalul videoclipului voi da și câteva zile importante pentru tine, cât și sfaturi din partea îngerilor. Deci hai să vedem, dragi Capricorn, ce avem pentru voi în luna august. În prima parte a lunii august, să începem așa, vor ieși la iveală niște secrete, niște minciuni, niște lucruri ascunse direct din prima lună și veți încheia prietenii sau să mai conversați cu persoanele astea care doar încearcă să vă bârfească sau doar mint foarte mult. Veți încheia aceste prietenii permanent. Nu vreți să mai stați în acele energii, nu vreți să mai stați în acele ipostaze, mai bine singuri decât cu așa ceva, veți spune. Mai bine stau singur. Lucrurile astea ies la iveală pentru că și voi le-ați cerut și ați avut nevoie să iasă la iveală din orice punct de vedere. Pentru cei care își doresc iubire și mai ales iubire cu o zodie ascendent natală de apă, să știți că vine spre voi această iubire, fie deja sunteți într-o relație când vedeți acest videoclip, fie sunteți aproape, da, într-o relație sau discutați spre a avea o relație, să știți că în această lună voi veți avea o relație cu această persoană zodie ascendent de apă, Rac pe Scorpion. Veți avea o relație cu persoana respectivă și va fi o relație de lungă durată în care veți culege roadele succesului vostru și veți merge spre relație de familie. Cei care aveți de rezolvat acte, documente, hârtii în luna august, să știți că nu văd neapărat o perioadă foarte profitabilă să le rezolvați. Nu veți rezolva actele, documentele, hârtiile în luna august. E o citire pur generală neaplicabilă pentru toată lumea, să ne înțelegem. Unii dintre voi nu veți rezolva actele în luna august, le veți rezolva începând cu luna următoare. Sau începând cu data de 29, putem spune că începe rezolvarea actelor, documentelor, hârtiilor, da? Pe care voi le aveți. Pentru cei care așteaptă bani sau își doresc mai mulți bani, ar trebui să lucrați mai pragmatic, să îi faceți, să fiți mai clari spre câți bani vreți să faceți. Începeți o manifestare puternică că va da rezultate. Văd un nou început la voi, vesel și bucuros, cu mai multă fericire, împlinire și bucurie. Fie poate să fie și un nou început pe partea de dragoste, dar și pe partea de mărirea familiei. Reușiți să vă măriți familia în luna august, dacă cumva vă doriți acest lucru, da? Pe partea de suferință, pentru cei care suferă începând cu luna august, suferiți și așteptați să vă scrie persoana din trecut. Aici voi ar trebui să contemplați mai mult. O să mai așteptați să vă va scrie până la finalul lunii, stați fără griji că vă scrie în a doua parte a lunii august spre final, vă va scrie persoana asta din trecut. Așteptați să vedeți tot ce are de zis. Nu vă aruncați către o relație, nu vă aruncați să împliniți ceva cu această persoană. Aveți răbdare și așteptați. Bine, e nevoie de răbdare și de așteptare. Pentru cei care vor să plece, să facă niște plecări, dar nu știu dacă își vor permite din punct de vedere financiar, ar trebui să strângă coarda mai mult de atât dacă vor să-și permită. De ce? Pentru că văd că vor ajunge în locurile acelea și își vor da seama că stai un pic că noi nu avem suficient, stai un pic că nu ne ajunge, ce facem? Până să plecați, faceți-vă un buget mult mai stabil. Zodia Capricorn oricum este foarte complexă, îmi place Zodia Capricorn foarte mult, dar simt nevoia să vă spun că vă trebuie o schimbare de plan al cheltuielilor. Pentru cei care așteaptă o schimbare la locul de muncă, ca lucrurile să meargă mai bine la locul de muncă, să știți că va veni schimbarea asta, dar vine încet. Nu vine schimbarea foarte, foarte repede. Vine mai încet. Iar pe partea financiară, pentru voi, dragi Capricorni, începând cu a doua parte a lunii spre finalul ei, să știți că aveți o sumă de bani care vă vine vouă câștigată, aș spune. Câștigată, da? Deci aici un noroc de bani ca un fel de câștig. Poate câștigați la, nu știu, participați la vreun concurs și câștigați ceva sau, Doamne iartă-mă, cine știe ce câștigați voi aici, dar să știți că e sumă mare, felicitări.
Chiar unul dintre voi veți câștiga o sumă măricică de bani care vă ajută să vă temperați din punct de vedere al vieții, să aveți o viață pentru o perioadă mai liniștită, pentru că am reușit să împlinim niște vise, idealuri. Sau poate faceți o nuntă, sau poate la nunta respectivă vă vine darul mai mare decât v-ați fi așteptat din partea oamenilor și ziceți, în sfârșit am reușit cu persoana respectivă. Deci poate să fie ambele situații. Pentru cei care stau în dubii în legătură cu casa, în legătură cu familia, în legătură cu mutarea, să știți că în luna aceasta încă mai stați, din păcate, în gânduri. Numai după data de 22 vă văd să știți ce vreți cu adevărat și să nu mai stați acolo blocați. Am câțiva capricorni aici prezenți care... din păcate, urmăresc pe rețele de socializare sau urmăresc din umbră pe cineva. Aveți mare grijă pe cine urmăriți, pentru că persoana aia știe și persoana aia vrea să acționeze spre voi, însă nu este o persoană cu intenții pozitive. Aveți foarte mare grijă către această persoană, pentru că eu văd că o să vă dezamăgească persoana respectivă pe care voi o urmăriți acolo din umbră. Va fi o ceartă la locul de muncă, pentru că veți avea o problemă aici. Deci, din vina voastră se întâmplă, da, o problemă. Și vi se scot ochii mult prea mult. Fiți calmi, raționali, nu încercați să vă speriați sau să vă lăsați intimidați. Capricornii oricum mai greu să lase intimidați, dar nu încercați să vă duceți așa, olă, ce fac. Nu, fiți drepți și spuneți, ok, am greșit, pentru că situația se va rezolva foarte repede. Cei care aveți niște vise, niște idealuri în legătură cu o parte financiară sau cu o parte de iubire, dacă știți că ați stat foarte mult într-o relație toxică, e posibil să încheiați relația toxică sau într-un final relația voastră să fie mai bine, dar deja spre sfârșitul lunii vorbim de treaba aceasta. Nu o să vă despărțiți. Mulți dintre voi, mulți o să stați să reparați și veți reuși să reparați. Cei care, în schimb, sunt singuri și-au dorit foarte mult o relație, îți doresc foarte mult o relație, dacă știți că aveți acolo prieteni cu beneficii sau prieteni cu beneficii, dacă vreți relație, trebuie să încheiați capitolul de prietenie cu beneficii față de cineva. Altfel, nu vă văd să vină o relație de lungă durată înspre voi. O să vă caute aici o persoană care își dorește ca un fel de colaborare, să zic, cu voi. Nu vă văd să faceți ceva în urma acestei colaborări, mă refer să reușiți să câștigați ceva bănuți. Dimpotrivă, vă văd mai bine să fiți stresați de colaborarea respectivă care vă vine. O persoană care v-a greșit în trecutul îndepărtat vine acum să-și ceară scuze pentru ceea ce a făcut, iar cei care sunt pe lângă zodii de aer, să știți că veți reuși foarte mult în luna aceasta să vă găsiți stabilitatea. Fie plecați și vă vedeți de viața voastră către o nouă stabilitate. Poate vă mutați în altă parte, alt oraș, altă țară, poate încercați un nou job, poate încercați să schimbați un pic relația. Să știți că toate schimbările astea vă aduc cât mai multă stabilitate. Pe partea de sănătate nu văd probleme. Hai să vedem ce zile importante am pentru voi în luna august. Ziua de 19, ziua de 23 și ziua de 14. Iar un sfat din partea îngerilor. Hai să vedem. Ai încredere. Ai încredere, dar trebuie să ai încredere acolo în ceva sau în cineva. Ai încredere că vin oportunități, ai încredere în oportunități, ai încredere că vin banii către tine, vin rezultatele financiare, toate lucrurile acestea vin. Doar ai încredere. Și ascultă-ți mai mult intuiția. Dacă tu crezi în acele lucruri sau dacă tu crezi că poți rezolva acele situații sau dacă tu crezi că lucrurile pozitive o să vină către tine, ascultă-ți mai mult intuiția și crede în asta. Da? Să ai mai multă încredere în cuvintele tale și în ceea ce tu simți și în ceea ce tu crezi. Eu îți mulțumesc că ai vizualizat acest videoclip până la capăt. Nu uita de un follow și o inimioară, mă ajută foarte, foarte mult. Dacă ai ascendentul sau zodia sau luna natală în alt semn decât Capricorn, nu uita că pe profil, pe pagina mea găsești și celelalte zodii. Sau dacă vrei să urmărești pe cineva, cine știe. Eu îți mulțumesc, te îmbrățișez cu drag și îți doresc o lună în care oportunitățile să vină către tine din locuri știute și neștiute. Îți mulțumesc cu drag!